Prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft 0.11.1, noutăți. Eu cu prietenul meu Olviu A4 Duo și cu Vision X. vă prezentăm noutățile acestei noi versiuni de Minecraft Pocket Edition. Aici, după cum vedeți, se poate scrie colorat. Citește acolo. Boat. Boat, adică barcă. Și uite Și să aici? vă prezint. Da. Și aici squeeze. Adică caracatiță. Caracatiță. Priviți. Caracatiță. Scuzați-mi, messenger. Sunt și vedeluși. Pot fi prinse cu Undița. ceva nou apărut în Minecraft Pocket Edition și cum v-a zis prietenul meu. Undița. Undița. Fish. Se poate pescui și cu ea. Și vedeți particulele. Da, particulele de... What the fuck? Mai prins. Da, scuze. Putem să le prindem să ne aruncăm. În partea asta, după cum vedeți aici, este ceva, cum să spun eu, noile egg. Poți să te iei gratis în New partea egg. asta. Da. Un, pot spune eu, magma cave. O omor, în cazul De magma. Un spider cave. Ăsta, ăsta afară, afară. Și squeeze-ul vi l-am arătat. Da, Ce vreau să mai vă mai arăt pe această versiune? Pe această versiune există zombie micuți, dar să am noroc. A ieșit, a ieșit. Să trecem mai departe cu prezentarea, să te omorâm. Da. Gata. Aici, Olviu, ce ai făcut din ce ai făcut piramida aceasta? Această piramidă este făcută dintr-un bloc nou adăugat în această versiune. Block of Redstone. Însă, spre nemulțumirea dumneavoastră, nu se pot face încă sisteme. Doar cu noul mod Restore Mod. Da, ăla, dacă vreți link-ul, vi-l dăm. Ne dați mesaj privat pe Facebook-ul care ne găsiți linkurile la Facebook în descriere. În descriere. Și ce mai e ceva să le mai arătăm? Da! Uneltele de pe Survival, fix în creativ. Și acest snowball, ăsta nu știu de ce rost a avut adăugarea sau chestia. Și Bogdan, te rog eu, dă sunetul mic, ca să nu se audă zombie, că vreau să le arăt că se pot face și zombie micuți. Ok. Ok? Da. Și uite de cum eu pun. Nu Vezi? nimic. Uite aici un micuț, vin în partea asta. Nu. Fuge repede. Un megabug. Oh. Și cam asta a fost, ne-a deconectat de pe server. Uite-l aici. Să nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube, să ne dați un mesaj și cam asta a fost. Pa, ne vedem și data viitoare.